rușine că suntem creștini. Cu toate că există și această tendință, să ne fie rușine că suntem creștini. În schimb, este o mare problemă când spui că ești pocăit. În această țară creștină, dacă spui că ești pocăit, câteodată îți vine să-ți fie rușine. Dar trebuie să nu ne fie rușine. Pentru că Apostolul Domnului Iisus Hristos, apoi Ioan Botezătorul, a chemat la pocăință. Și e foarte important să ținem acest lucru. Aș vrea să ascultăm în această dimineață o mărturie. O mărturie a unei surori de-a noastre, căruia nu este rușine că este pocăită. Nu este rușine, ba dimpotrivă, se mândrește că a avut ocazia să-L audă pe Domnul Iisus Hristos, să-L cunoască într-un mod personal, să le aleagă ca Domn și Mântuitor și să-L urmeze în apa botezului, făcând legământ cu El. Sora noastră, Oana Florea, și cei... Pacea Domnului, să fie slăvit în această adunare. Amin. Am simțit prezența Domnului și am fost foarte emoționată la cântarea de mai înainte, pentru că nu sunt vrednică să mă aflu în fața dumneavoastră, nu am niciun merit, mă aflu în fața dumneavoastră pentru că în viața mea a existat o zi când și eu am ales să-L urmez pe Domnul Iisus, am ales calea pocăinței și nu mi-este rușine. Și vreau să vă spun așa pe scurt cât de minunat a lucrat Dumnezeu în viața noastră. Vreau ca cuvintele mele să fie o încurajare pentru cei care sunt descurajați și vreau să fie o întărire pentru cei care sunt descumpăniți și o bucurie pentru cei care sunt pe cale cu noi. Amin. Amin. Pentru ca să fiu soție de preot, pentru că asta am fost înainte, a trebuit să mă nasc într-o familie de creștini ortodoxi. Precum știți, o familie obișnuită de creștini ortodoxi înseamnă să meargă la biserică. Eu vorbesc de familia mea și o spun cu toată sinceritatea și cu dragoste, nu vreau să se interpreteze în niciun fel. O familie de creștini ortodoxi obișnuită merge la biserică, dacă este mai iubitoare de Dumnezeu în fiecare duminică, dacă este obișnuită, merge de Crăciun, de Paști, la o mormântare, la un parastas. Eu am avut, să zic, neșansa, poate, să mă aflu ca și copil într-o familie obișnuită. Adică mergeam la biserică de Paști, de Crăciun, cum am spus, știam să zic îngerelul, Tatăl nostru, să-mi fac corect Sfântul Crucii și cam atât. Mă bucuram foarte mult când venea Crăciunul pentru hăinuțe, pentru brad, pentru cadouri, dar numele lui Dumnezeu nu era slăvit în casa noastră și nu era foarte despomenit pe buzele părinților mei. Poate că am avut și neșansa și nenorocul să mă nasc într-o familie cu probleme. Deși când ești micuț nu-ți dai seama, când crești începi să auzi în jurul tău discuții, certuri și mi-am dat seama pe la vârsta de 10 ani, când părinții mei au hotărât să divorțeze, mai aveam o soră, eram amândouă, că este momentul în care voi fi dusă la sala de judecată și va trebui să aleg între a sta cu mama sau a sta cu tata. Bineînțeles că tatăl meu nu era un tată așa cum trebuie să fie tații, un tată grijuliu care își iubește familia, copiii, un tată care să aibă frică de Dumnezeu. Și eu am avut un tată care a iubit lumea, a iubit petrecerile, a iubit femeile, de ce să nu spun lucrul acesta. Și mama mea foarte mult a suferit, până într-o zi când a considerat că noi nu merităm să mai avem așa un mediu în care să creștem. Astfel, să știți că de atunci sufăr și astăzi, că familia mea s-a despărțit și mă iertați, este un subiect așa delicat pentru mine. Am suferit în tăcere și mi-am dat seama că ce fericiți sunt ceilalți copii din jurul meu care au părinți și care merg împreună peste tot. Și parcă mereu eram așa în căutarea unui tată. Deși să știți că tatăl meu mereu a fost în apropierea mea, era în același oraș, dar nu ne căuta. Și nu avea nevoie de dragostea a doi copii. Probabil că din această suferință mi-am îndreptat foarte mult atenția spre Biserica Ortodoxă. Pentru că eu sunt născută în 79, sunt generația care am prins imediat după 90 introducerea orelor de religie în biserică și în școală, mă iertați. Și foarte tare am fost atrasă de ora de religie. Pentru mine, părintele, care era foarte în vârstă, era și tată și bunic, era și un sfătuitor și un om plin de înțelepciune. Și eu am luat foarte în serios orele de religie de la școală. Am început să mai merg și pe la biserică.
A fost un copil cu minte, nu spun spre lauda mea, o spun pentru că are legătură cu ce vă voi spune mai târziu. Cuvântul acesta, o fetiță cu minte, mi-a intrat mereu în cap și mi-a plăcut. Am văzut-o ca o apreciere, nu ca pe o laudă. Și am zis, măi, eu trebuie să-mi păstrez această cumințenie, măcar noi să aducem o bucurie, eu și sora mea, mamei mele, dacă tatăl nu a reușit. Am reușit pe propriile forțe, pentru că mama nu a avut posibilitatea să dea meditație, așa cum este moda, să intru la un liceu foarte bun din Sibiu și acolo, printre colegele mele, am avut și o colegă baptistă. Ei, în 1994, cuvântul acesta baptist, la vârsta de 14 ani, mie nu-mi spunea foarte mult, doar ce auzisem în jurul meu că nu-și fac semnul Sfintei Cruci și noi știam că Satana fuge de cruce, nu vine la orele de religie și nu poartă bijuterii și vorbea foarte mult de Domnul Isus. Cam asta percepeam la acea vârstă. E această colegă cu care am devenit prietenă, m-a invitat într-o zi la biserica ei, cum ar fi la această biserică, să participăm la niște ore de engleză. Aceste ore de engleză erau predate de niște frați americani care au venit cu toată dragostea de la mii de kilometri să învețe niște copii fără posibilități ca și mine dacă doresc limba engleză. Și am considerat o oportunitate extraordinară și am zis în gândul meu, mama nu are această posibilitate, de ce să nu iau niște ore suplimentare de engleză? Am participat la una dintre aceste ore, dar în curtea bisericii mi-a atras atenția un afiș care invita toți tinerii doritori de muzică, și iubitori și doritori să cânte, să slăvească pe Dumnezeu, să înființeze un cor de tineret. Și am participat la preselecție, am fost selectată. Vreau să vă spun că am participat cu regularitate la repetiții. Am încercat să mă integrez între acești tineri, dar nu prea am reușit. Deși nu ținuta mea era așa o pricină de poticnire, pentru că mergeam în fustă lungă, aveam niște cercei foarte micuți și nu eram așa o priveliște discrepantă ca să mă înlăture, să mă izoleze. Dar ei erau prieteni între ei, se cunoșteau și nu mai aveau nevoie de încă cineva. Cu toate astea mi-am văzut de treabă, mergeam, mă simțeam bine în timp ce cântam, făceam repetiții, am avut ocazia să văd și un botez, am avut ocazia să aud și predici și am înțeles anumite lucruri, dar cât am putut eu la 15 ani să pricep dragostea Domnului Isus atunci. Și odată, la una dintre repetiții, una dintre colegele de cor mi-a dat așa un cot ușor și, fără alte explicații, mi-a zis, dragă, ar fi cazul să-ți dai cercei ăștia jos odată. Vă spun, pentru mine a fost o rană foarte mare. M-am simțit îndepărtată și am spus, nici nu știe cum mă cheamă, nici nu mă întreabă unde locuiesc și se leagă de niște cercei. Nu am nimic cu cercei, nici zi de astăzi, însă am cu oamenii care judecă. M-am simțit judecată și m-am simțit din nou înlăturată și am considerat că nu este locul meu între acești oameni care se roagă cu Domnul Isus, mereu sunt pe buze și se roagă cu ochii închiși. Și am spus, de asta se roagă pocăiții cu ochii închiși, că nu vor să vadă ce este în jurul lor. Nu interesează oamenii, sunt niște oameni egoiști. Am să merg eu la Sfânta Biserică, la noi. Acolo, măcar fiecare își vede